construiesc o aplicație complexă fără să scriu o linie de cod. Și asta nu este o magie, este o metodă pe care o poți folosi și tu. Salutare și bine ai venit la un nou episod Depsit. Dacă eu pot, poți și tu. Aplicația mea se numește Majordom și viziunea acestui Majordom este să faciliteze interacțiunea între tine și datele tale pe hardware-ul tău complet privat. Și am început cu Majordomul financiar pentru că banii înseamnă timpul nostru, da? Noi ne vindem timpul pentru bani. Așadar, Majordomul are rolul să-ți monitorizeze banii și să te ajute să-ți îndeplinești obiectivele pe care ți le-ai pus. Vrei să mergi într-o excursie sau vrei să ieși la pensie mai devreme sau vrei să-ți cumperi un lucru mai scump și trebuie să strângi acei bani. Majordomul te va ajuta să-ți atingi aceste obiective. Majordomul va avea grijă și de bunăstarea ta. Dacă ai bani și nu e sănătos, degeaba ai. Și Majordomul va ști obiceiurile tale, va monitoriza sănătatea ta fizică, eventual și mentală, alimentația și mediul casei, de ce nu? Și va mai fi un Majordom digital care va gestiona muzica ta, filmele tale și mai ales documentele tale. Dacă ai nevoie de un contract și vrei să afli rapid anumite detalii din contract, întrebi Majordomul, el caută contractul pentru tine și îți pune la dispoziție detaliile necesare. Majordomul digital are rolul de, nu neapărat de a înlocui, pentru fiecare aplicație comercială există și o aplicație open source. Majordomul digital va putea să interacționeze cu aplicațiile tale, va avea acces la fotografiile tale, la muzica ta, la filmele tale, la cărțile tale și evident la documentele tale. Tu poți accesa toate aceste date prin aceste aplicații sau interacționând cu Majordomul tău. După care este Majordomul bunăstării tale, sunt o grămadă de aplicații comerciale care fac deja treaba asta, chiar și așa abonamente sunt acolo, datele tale sunt în cloud și sunt vândute, de ce să nu ai tu control asupra datelor tale și să-ți gestioneze Majordomul aceste date, să interacționezi cu Majordomul tău și să te cunoască din punct de vedere al sănătății sau, de ce nu, să-ți țină inventarul cumpărăturilor pe care le faci sau să-ți monitorizeze casa, să-ți facă anumite automatizări din casă, să-ți dea anumite notificări. Aceasta este partea de viziune, încă n-am început treaba la Majordomul digital și al bunăstării, dar am început treaba la Majordomul financiar și Majordomul financiar are rolul să știe totul despre finanțele tale. Tu vorbești natural, înțelege ce vrei de la el, acționează numele tău și te ține la curent obiectivele tale. Și cum faci asta? Este pur și simplu o conversație cu Majordomul și poți să-i spui că am cheltuit 12 euro la Lidl, de exemplu, și el automat va memora această cheltuială în Actual Budget. Dacă nu știți despre Actual Budget, este o aplicație open source în care va fi memorat toate tranzacțiile tale. De exemplu, poate să-ți mute anumiți bani din bugetul personal în bugetul de vacanță dacă vrei și poți pur și simplu uploada un bon și el extrage datele de pe bon, tu confirmi la rândul tău și el salvează în Actual Budget. Cum face treaba asta? La început o să trebuiască să îi dai informații despre obiectivele tale financiare, despre profilul familiei tale dacă este cazul, despre preferințele bugetare pe care le ai, istoria conversațiilor o să fie ținute într-o memorie și în baza acestei memorii Majordomul va cunoaște din ce în ce mai multe detalii despre tine și va colabora din ce în ce mai bine cu tine. Majordomul mai are rolul de a te anunța în caz de depășești anumite bugete și dacă ai depășit bugetul îți face și o recomandare sau te întreabă, ok, cum rebalansăm treaba asta. Dacă ai mai multe cheltuieli recurente, te întreabă dacă vrei să le revizuiești și așa mai departe. Dacă se corectează piața bursieră, în eventualitatea că faci investiții pe bursă, te poate atenționa cu anumite lucruri dacă îi cere așa ceva. Și cum se întâmplă treaba asta? El va citi și scrie în Actual Budget, unde poate să citească cât ai cheltuit pe anumite categorii, poate să știe tranzacțiile tale, cheltuielile tale și așa mai departe, dar poate și să și scrie acolo tranzacții noi, rebalansări. Deci Majordomul va actualiza softul care se ocupă de bugetul tău. Și vă mai adăuga și un alt soft dedicat pe partea de investiții și la fel el poate citi și scrie de acolo și poate colecta date din această aplicație.
Și principiile de bază ale majordomului: majordomul nu trebuie să dețină nicio dată financiară despre tine, actual budget și Ghostfolio sunt sursele lui de adevăr și majordomul este stratul de conversație și de inteligență. Toate tranzacțiile se fac doar după ce tu confirmi. În cazul în care majordomul nu înțelege foarte bine un bond, de exemplu, el nu va acționa fără consimțământul tău și pe lângă asta poți să-ți folosești aplicațiile Actual Budget sau Ghostfolio fără majordom. Majordomul este doar un layer deasupra lor, dar tu poți oricând verifica datele acolo, ai tot felul de grafice, mult mai complex, deci nu ești limitat doar la partea de conversație cu majordomul. Cam asta este viziunea mea pentru majordomul meu. Tot ce am construit până acum pe partea financiară a majordomului, eu nu am scris nicio linie de cod. Am știut ce să cer și cui să-i cer. Eu sunt arhitectul, am venit cu o viziune asupra aplicației, dar nu a fost clar de la început. Am început acest majordom cu ceva timp în urmă, dar l-am abandonat pentru că direcția era greșită, cred eu. Dar m-a ajutat să descoper o altă metodă de a crea acest majordom, așa că l-am angajat pe Claude. Claude este seniorul meu tehnic, el gândește arhitectura tehnică împreună cu mine, evident, și anticipează și îmi rezolve probleme complexe, dar Claude nu este ieftin și îmi mănâncă creditul foarte repede, așa că l-am angajat și pe DeepSeek. DeepSeek este un programator foarte bun, eu împreună cu Claude facem un prompt cât mai detaliat pentru DeepSeek și DeepSeek execută comenzile noastre. După ce DeepSeek își termină treaba, îl verificăm, validăm și atunci punem totul pe GitHub. De ce este important pentru tine? Este pentru că nu trebuie să fii neapărat un developer în ziua de azi. Dacă ai o anumită problemă reală și o viziune cum să rezolvi acea problemă, acum avem unelte care să ne ajute să rezolvăm aceste probleme. Această aplicație este acum funcțională și mă pregătesc să o instalez pe serverul meu și să o pun la treabă. Așadar, dacă ești curios cum funcționează și cum îmi setez serverul să folosesc această aplicație, dă un like și un subscribe, pentru că următorul clip îți va arăta cum fac treaba asta. Iar dacă eu pot să creez așa ceva, cu siguranță vei putea și tu. Până data viitoare, nu uita să fii creativ. Ciao!